Bine, bine te-am găsit. Iată că mi-a revenit vocea și am zis să fac un live scurt de data asta cu tine. Iată că mi-a revenit vocea și am zis să fac un live scurt de data asta cu tine. Iată că... Așa. Știu că ești foarte, foarte ocupată și eu sunt și că mai este puțin de tot și vine Crăciunul. Și așa, printre sarmale și printre fursecuri, am vrut să mă opresc o clipă și să intru aici unde ești și tu, ca să poți să-ți urez să te bucuri din tot sufletul tău de aceste sărbători magice. Nu știu ce înseamnă pentru tine Crăciun. Poate îmi spui tu în comentarii. Mi-ar plăcea, sunt curioasă să știu ce înseamnă pentru tine Crăciunul, însă pentru mine înseamnă a crede. Înseamnă a crede în mine, în primul rând, să cred, a crede despre mine că sunt o creație divină. Înseamnă a crede în tine. Cred în tine că ești și tu o creație divină ca și mine și totodată ai un rol foarte, foarte important. Avem un rol foarte, foarte important, acela de a fi părinți. De asemenea, mai este vorba despre a crede în oameni în general și în puterea lor, a oamenilor, în puterea noastră a oamenilor de a alege. Este o putere fantastică aceasta de a alege, de a crea și de a face bine. De asemenea, este nașterea Domnului, este nașterea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, care este, cred că, cel mai de preț dar pe care a putut fi oferit lumii. El este lumină, El este speranță, El este credință. Asta vin eu să-ți urez acum ție, să ai credință. Ea te va ajuta ca să fii tu. Iar în momentul când ești tu așa cum simți tu să fii, da? Cu ce îți place, cu ce nu-ți place, cu ce simți, cu ce pasiuni ai, în momentul ăla când ești tu și nu intri doar în rolurile vieții tale, devii un super părinte. La urma urmei, este vorba despre iubire aici. Și de aceea vreau să te încurajez să le spui celor dragi că îi iubești. Încurajează-i, spune-le cuvinte de apreciere. Chiar, uite, cum ar fi, de exemplu, să în jurul bradului sau când vă dați cadourile sau când simțiți voi, să spuneți ce apreciați la fiecare persoană din familia voastră. Un lucru, două lucruri, trei lucruri pe care le apreciați la persoana respectivă ar fi minunat ca un dar pe lângă cadourile pe care le-ați pregătit unii pentru ceilalți. Apreciază-i pentru ceea ce fac, pentru ceea ce sunt și nu neapărat pentru rezultatele pe care le au sau pe care încă nu le au. Da? Și faceți asta mai ales dacă v-ați dat seama că acesta este felul lor de a se simți iubiți. Pentru unii dintre noi, cuvintele sunt un limbaj de iubire. Așa că exprimați-l dacă sesizați asta. Fii alături de cei dragi, de copiii tăi, de persoanele pe care le iubești cel mai mult și ascultă-i. Petrece timp cu ei. Lasă un pic telefonul deoparte și petrece puțin timp cu ei. S-ar putea ca unii dintre ei să aibă această formă de a se simți iubiți, un fel de a se simți iubiți, prin acordarea timpului. Adică mă simt iubită în momentul când cineva petrece timp cu mine. De asemenea, îmbrățișează-i tare, tare și dă-le pupicei magici dacă așa se simte iubiți. Unii s-ar putea să nu își dorească asta și nu o face. Chiar dacă poate limbajul tău de iubire este acesta și ție îți place, nu înseamnă că și altora le place. Deci oferă-le ce au ei nevoie, ce le place lor, nu ce îți place ție. Fă ceva pentru ei, ce știi că și-a dorit de la tine. Poate să gătești ceva, poate să le faci anumite servicii, poate ceva făcut chiar de mâna ta. Pentru că s-ar putea să aibă și acest fel de a iubi. Acesta este un alt fel de a arăta că ești iubit și mulți dintre noi au nevoie de el. Cât despre daruri,
Păi, oricum le facem. Este perioada în care ne facem cele mai multe daruri. Însă pentru unii dintre noi, darurile sunt o modalitate de a arăta iubirea. Și nu e vorba despre cadouri costisitoare sau de un anumit fel, ci acele cadouri mai mici sau mai mari despre care noi spunem că au valoare sentimentală. Descoperă cum fiecare dintre cei dragi, mai ales copiii tăi, au nevoie să fie iubiți și oferă-le iubirea așa cum au nevoie. Și nu în ultimul rând, pentru că am zis că o să fiu scurtă astăzi, nu în ultimul rând, amintește-ți să le spui celor din jurul tău ce nevoi ai tu. Ce îți place ție, ce nu îți place ție, ce ți-ai dori. Poate și ei vor să îți ofere. Și atunci de ce să nu-ți ofere ceva ce chiar ți-ar folosi și ție? Dar de multe ori nu știm, nu ghicim, habar n-avem ce-și doresc ceilalți de lângă noi. E foarte important să ne comunicăm aceste lucruri. Uite ce-mi doresc, uite ce-mi place, uite ce nu-mi place, uite ce... și așa știu și ceilalți să-ți ofere ceea ce ai și tu nevoie. Așa că un sfat pentru voi, dragile mele mame, că sunteți majoritatea aici mămici, nu spuneți, vă rog din suflet, nu spuneți, lasă-mă pe mine, ei să fie bine, ei să fie fericiți, ei să aibă, ei să primească. Nu spune acest lucru. Pentru că tu ai nevoie să-ți umpli rezervorul de iubire, rezervorul de recunoștință, rezervorul de liniște, rezervorul de momente plăcute, de odihnă, de relaxare. Doar așa poți dărui din prea plinul tău. Așa că, în încheiere, da, chiar mă țin de cuvânt, că am zis că intru doar puțin așa printre sarmale și alte pregătiri, fiți bucuroși și binecuvântați de sărbători. Eu sunt Adriana Zanfir, alături de părinți pentru copii.